Salutare, gamers și gamerți, eu sunt Gabi și bine v-am regăsit la episodul 17 din Call of Duty, nu știu, cât o fi, episodul cât o fi din Call of Duty Modern Warfare 1. Și într-un final se pare că am ajuns la misiunea aia super cu sniperul. Sper să vă placă. 15 years de ego. Așa, eu cu Captain Price. Nu cu Captain Price, eu cu Captain McClane. Hai că te aștept și pe tine, că te miști greu. Ce verifici tu aici, mă? Stat. Așa, ce l-a înciuruit, ce l-a înciuruit. Uai, dar ce iubesc misiunea asta. Eu, ce era să mă vadă să-mi bag? Eu! Ok. Tu primul. Hai. Te mai ascuns mult. Pe cine avem noi în vizor? Pe nimeni? Înțeleg. Nimic, adică. Gata, o să-l împuș cu pistolul. Trebuie să-l împuș pe ăla din turn. L-aștept, acum așteaptă. Tango down. Acum o să aștept să-l ciurești tu sau eu pe ăla care apare în față. Da, normal că doar tu poți deschide ușa. Cum merge el așa și trage? Am căput amândoi pe ușă. El, un grăsan așa mare, uite, cu buriem pe el. Și eu am la fel. Dar eu sunt mai frumos decât el. Helicopter. Trag un enelice să-i ducem bot. Unde-i? Param-pa-pam. Aici trebuie să rămân nemișcat. Eu n-am luat-o după el, că am încercat mai de mult când am terminat jocul. Și
n-a reușit cu el. Și am găsit copacul ăsta super belea și cu celălalt copac super sofisticat. Și fain că între ăștia nu trece prin copaci, trec pe lângă și ăsta au fix lipit de el. Și ei nu pot să mă calce. Dau un pic mai încet. Ok, îl dau mai tare un pic ca să auziți melodia, că e super tare. Să vedeți, o să treacă unul pe aici, pe rem și unul pe aici. Trag un cablu ciobanul ăsta în țintă pe capul lui. Și o să treacă și un tank pe aici, v-am zis că o să treacă. O să treacă unul și mai aproape. Salutăm, colețule. Spar roțile, bă, nu mă vă. Eu, mai eu. Eu și ăsta. Șșt. Fiu, și credeam că o să mă calce. Trag una în cap. Ok, let's move. Easy și nu mai știu cum. Ok, vin acum. O să ne întâlnim, nu-ți fă griji, Captain McLean. Mai ești? Captain McLean? Pământul către Captain McLean, mai ești? Salut! Ce faci, McLean? Mi-am luat pistolul, vezi? Dar ce bă fac? Eu stau să miros fundul. Ok, de aici ne ridicăm frumos. Pe ce te rostogolești? Da, te urmez, nu-ți fac griji. I like to move. I like to move. Scuze, Captain McLean, dar aveam nevoie de puțină aventură, știi? Și n-am mai tras de mult. Gata, mă pun și eu ca tine. Na, ce vrei, na. Ce? Tot de ce să fie... Ai. Tot de ce? Cine ești tu, boss? Că trag eu înapoi. Da, let's go. Mușai cu armă, bă, eu îi făceam ceva cu cuțitul, uite așa. De unde ești? Aici. Cam acesta a fost episodul. La revedere, Chimeș, bye bye.